Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești și îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem Regele de Spade și Ermitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Da? Mai avem aici și o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Putem să discutăm și despre o perioadă în care lucrurile sunt mult mai clare în viața ta. Poate este o perioadă în care ai de luat decizii extrem de importante, legate de acte, legate de profesie, poate legate de dragoste. Ce mai văd aici este că te afli pur și simplu într-o perioadă în care lucrurile încep să se așeze diferit pentru tine. Mai văd, bineînțeles, și faptul că reușești să te organizezi mai bine dintr-un anumit punct de vedere, iar pentru alții poate să reprezinte, bineînțeles, și o perioadă de răceală. Adică și cum vezi lucrurile mai clar, iei decizii mult mai dure, dar decizii benefice, simt eu să-ți transmit. Bun, hai să vedem acum. Avem Asul de Spade și Pajul de Spade, frumos. Deci o veste bună, un nou început. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care ești curios, vrei să afli mai multe lucruri. Este o perioadă în care vrei să vezi lucrurile de la înălțime și de asemenea poate să fie și o perioadă extraordinar de benefică pentru tine pe decizii, pentru că eu văd aici foarte multă claritate, e ca și cum ești foarte obiectiv, totul este mult mai clar în jurul tău, totul arată mult mai bine. O persoană curioasă, văd aici. Cineva care vrea să știe multe. Apoi avem Regele de Cupe și 3 de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Bineînțeles că discutăm și despre o perioadă în care ești mult mai sensibil decât de obicei. Este o perioadă în care tu te concentrezi mult mai mult pe sufletul tău, te concentrezi mult mai mult pe inima ta, dar văd aici, bineînțeles, și o conexiune cu o persoană mai sinceră din fire. Este o persoană sufletistă, răbdătoare, e cineva care a trecut prin niște momente puțin complicate din punct de vedere emoțional și care acum a învățat să se bucure de viață. Unii e ca și cum sunteți aici foarte raționali, foarte duri, dar pe de altă parte aveți aici un personaj care e ceva mai blând, mai iubitor, e o persoană total diferită de voi. Pentru unii mai văd aici și o întâlnire cu un bărbat foarte important, poate să fie cineva din familie sau o persoană extrem de apropiată de suflet. Asta se vede foarte, foarte clar. Bun. În unele cazuri simt aici o nouă energie, deci e ca și cum ar apărea cineva nou sau s-ar întâmpla ceva nou extrem de benefic pentru tine. Hai să vedem Asul de Spade, Pajul de Spade. Ce spun cărțile astea? Avem Optul de Spade. Optul de Spade, Marele Preot, Împăratul, o legătură cu zodia Taur, zodia Berbec. Deci poate, uite aici, acest nou început și această curiozitate poate avea legătură cu noi reguli, noi persoane, poate avea legătură cu un nou mod de a vedea viața, un nou mod de a vedea lucrurile. Eu simt aici că pentru unii e ca și cum sunteți pregătiți să faceți schimbări la 180 de grade pentru viața voastră, dar schimbări destul de puternice, aș spune eu. Văd două persoane care au un rol important. Acum nu e neapărat să fie vorba despre bărbați, da? Pentru unii putem să discutăm despre persoane din familie, prieteni foarte importanți care îți pot da un sfat, care îți pot fi alături. Dar eu așa simt aici că e ca și cum e altă energie, e altă viață. Hai să vedem Regele de Cupe și 3 de Cupe. Despre ce e vorba? Avem așa, Prințesa de Bâte și Doiul de Monede. Văd aici o persoană foarte jucăușă din fire. Este o persoană foarte energică, sigură pe ea, plină de viață. De asemenea, putem să discutăm despre o relație pe care o poți avea aici, cum ar fi cu o persoană mai tânără sau cu o persoană care îi place foarte mult să trăiască. Pot fi niște glume care se fac, dar eu văd clar energia acestui om care intră în viața ta sau care e deja prezent și care e ca și cum te scoate din răceala asta, te scoate din regulile astea, te scoate din felul în care tu percepi lucrurile.
În continuare avem 5-ul de cupe. Ei, aici e ca și cum ai niște regrete în legătură cu trecutul. Te uiți foarte mult spre trecut și zici, uite, ce bine era odată, ce frumos era odată. E posibil aici ca unii dintre voi să regretați ceva ce n-ați făcut din punct de vedere profesional sau ceva ce ați făcut. Ce mai văd? Poate să fie, atenție, și cineva care a pierdut un anumit lucru. Unii e ca și cum sunteți influențați de viața privată în deciziile pe care le luați din punct de vedere profesional. Apoi avem 6 de cupe, deci uite aici e ca și cum primești o recunoaștere, primești o veste bună. Poate să fie și o veste bună legată de un proiect vechi, ceva ce n-a funcționat la timp și care acum cu siguranță are o cu totul și cu totul altă direcție. Pentru alții văd aici o veste bună care apare legată de un copil sau legată de o persoană mai tânără. E posibil și asta. Hai să vedem despre ce este vorba. Chiar sunt curioasă. Să vedem 5-ul de cupe ce spune. Spânzuratul 9 de cupe. Unii e că și cum nu sunteți deschiși în fața unor schimbări sau unii e că și cum vă gândiți că o să fiu criticat, că cine știe ce o să zică lumea. Lumea poate să zică orice. Da? Important este să simți tu bine. În unele cazuri e că și cum regretați, nu știu, faptul că n-ați făcut un lucru mai devreme. Pentru unii poate să fie și o veste aici mai puțin plăcută, fie legată de o problemă de sănătate a cuiva, fie are legătură cu un regret care ține de un sacrificiu. E un sacrificiu extrem de important, e ceva care are o însemnătate mare fie pentru cariera ta, fie pentru sufletul tău. La bază avem regina de cupe. Ei, unii e ca și cum sunteți mult prea sensibili din fire. Și asta zic eu că poate da puțin lucrurile peste cap. Hai să vedem 6 de cupe, care, bineînțeles, vorbește despre o bucurie, despre o veste pentru suflet. Uite, avem asul de spade. Asul de spade care a ieșit și în plan personal. Pentru unii simt eu că viața privată este interconectată cu cea profesională. Și este clar aici vorba despre un adevăr pe care îl aflați. Este clar vorba despre o veste bună care apare, că și cum se decide ceva ce ți umple sufletul cu bucurie. Unii poate așteptați o veste, fie legată de un suflet pereche, fie legată de o persoană mai tânără. Pentru unii văd energia unui cavaler de cupe. Uite, cineva care se simte atras de tine sau cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine și de asemenea persoana aceasta se poate folosi poate de profesie pentru a intra în lumea ta. Wow, nebunul! Și dragilor, aici surpriza simt eu că are legătură cu un nou început. Cineva care îți face o surpriză, cineva care te invită undeva, poate să fie vorba despre o persoană care își dorește foarte mult să se apropie de tine, dar mai văd eu, bineînțeles, și un eveniment surpriză care are loc în sfera profesională. Uite, e cineva care are curaj, cineva care spune lucrurilor pe nume, cineva care se manifestă fix așa cum simte. Și uite, pentru unii poate să fie și un vis din copilărie care ușor, ușor devine realitate, asta simt eu să vă transmit. Sau o persoană de prin copilărie, știu, vreo iubire din asta uitată în timp, pierdută prin trecut. Vestea asta care apare și care fie ține de bani, fie ține de profesie, vestea asta pur și simplu te ajută enorm de mult. E ceva care îți oferă o mai mare încredere în tine, e ceva care te duce pur și simplu la un alt nivel. Și din care, atenție, pentru unii dintre voi e ca și cum vă ies bani. Hai să vedem surpriza. Surpriza, 2 de monede, 4 de monede. Frumos! Surpriza are legătură cu sfera financiară pentru unii dintre voi sau cu o veste legată de sănătate sau pur și simplu de planul material. Surpriza are legătură și cu faptul că reușești aici, fie să faci niște plăți, fie reușești aici să ajungi la un anumit echilibru din punct de vedere financiar, iar pentru unii e ca și cum reușiți să vă împărțiți într-un mod egal între două direcții, da? Muncă și familie, iubire și prieteni, 2 proiecte, 2 locuri de muncă. Și pe de altă parte, surpriza poate avea legătură și cu faptul că
Cineva reușește să negocieze, cineva reușește să dea la pace, dar e ceva din care, repet, tu ieși în câștig. Hai să vedem. Sau mai poate să fie o persoană care îi place să se joace, cineva care îi place să riște foarte mult și care totuși e foarte încântat sau încântată fie de tine, fie de o situație anume. Cineva foarte sigur pe el. Hai să vedem doiul de monede. Ce spune? 7 de monede. Deci, surpriza, 2 de monede, 7 de monede, 6 de bâte. Ei, surpriza, uite, vine cu o veste bună din trecut. E ca și cum ai făcut tu ceva bun cândva, ai ajutat pe cineva, ai fost alături de o persoană și acel om, știu eu, vine către tine. De asemenea, surpriza poate avea legătură și cu o veste bună, fie legată de muncă, fie legată de ceva ce tu aștepți de mult timp. E o situație, uite, care la momentul respectiv ți s-a părut nedreaptă. E ceva ce nu ți-a plăcut ție la un moment dat. Hai să vedem 4 de monede. E o persoană aici foarte stabilă, o persoană familistă sau o persoană care atunci când se stabilește într-un loc nu mai pleacă. Și avem așa, prințesa de aer și 9 de bâte. E cineva care e foarte curios. Dacă tu ai vrea să rămâi, fie într-o situație, fie într-o colaborare, într-o relație importantă, deci e cineva aici foarte gânditor, da? Gânditor la tine, la situația ta. Cineva vrea să te întrebe dacă vrei ceva stabil, dacă vrei ceva pe termen lung. Mai vreau un mesaj. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Dragilor, în unele cazuri aici să știți că surpriza are legătură cu dragostea sau surpriza are legătură cu ceva ce pe tine te pasionează, ceva ce tu iubești. Da? Însă văd aici clar două păsări flamingo, da? Două persoane care seamănă, două persoane care se iubesc, două persoane care sunt pe același drum. Și avem Marea Preoteasă, 5-ul de spade, 8 de bâte, Cavalerul de cupe. Poate e cineva care încearcă aici să te convingă să nu pleci. Fie dintr-o relație, fie de undeva anume. E un personaj mai agitat, aș zice eu, care ar putea să facă niște gesturi extreme. Hai să vedem, uite, ce spune acest oracol. A te elibera de niște pattern-uri, niște contracte și de niște vieți trecute. Deci eu cred aici că tu ești într-un moment în care pur și simplu reușești să închizi o karmă. E un pattern, e ceva acolo, uite, e un contract, da? E o înțelegere pe care ai făcut-o cu cineva, fie în viața asta, fie în altă viață, dar ideea este că lucrurile se pot încheia aici, fără dar și poate. Și mai avem un mesaj. Vibrația ta crește, tu ești oracolul. Poate surpriza are legătură cu cineva cu o vibrație mult mai joasă decât tine, o frecvență mult mai joasă și atunci, din acest punct de vedere, persoana asta tot încearcă să te tragă înapoi, încearcă să te convingă de un anumit lucru. Pentru alții simt aici că parcă e cineva care începe să-ți vadă adevărata valoare. Deci cineva care începe să-ți vadă adevărata valoare și atunci e clar că omul ăsta face orice, da? Să te țină aproape, să te țină alături. Aliniază-ți viața. Ce nu este aliniat și trebuie schimbat. Da? Aici, totuși, știu eu, ți se spune să dai dovadă de înțelepciune și să accepti ceva anume. Hai să vedem acest oracol ce spune. Au ieșit două mesaje, putere și vindecare, primul.
Pentru a primi ceea ce tu iubești, în primul rând, trebuie să ai răbdare și să apreciezi ceea ce ai. Deci ți se cere să apreciezi mai mult ceea ce ai, tocmai pentru a reuși să primești probabil ceea ce tu îți dorești. Eu cred aici că ți se cere respect, ți se cere putere. Apoi avem prosperitate și compasiune. Prosperitatea depinde mult de așteptarea pe care tu o ai și prin apreciare pe ceea ce tu ai. E ca și cum ți se cere aici totuși să apreciezi această persoană, totuși să nu refuzi, așa cum spunea și oracolul, dar în același timp să asculți acest om. Da? Avem prietenie și mulțumire. Să fim fericiți pentru oamenii care ne fac fericiți. E ca și cum trebuie să te bucuri, da? Pentru oamenii care încearcă să te facă fericit sau fericită, chiar dacă nu reușesc. Deci că tu ești acel ceva care face lucrurile să strălucească. Interesant. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem sarcină, primul mesaj, deci avem o sarcină, cineva așteaptă un copil sau poate să fie vorba despre un proiect, poate să fie vorba despre o creștere a cuiva, iar apoi avem vacanță, da? Ci că tu vei călători curând. Iar următorul mesaj, ei se vor întoarce. Așteaptă să auzi de ei în curând. Deci e cineva care vrea să reia legătura cu tine. Asta e clar. Cineva vrea să reluați legătura, cineva vrea să reluați poate o anumită colaborare. Avem lună de miere sau a merge la nunta cuiva. Deci unii, știu eu, e ca și cum vi se propune ceva de vis. Poate cineva care propune o călătorie undeva. Hai să vedem în final tarotul meu ce mesaje are. Wow! Surpriza, dragilor, are legătură cu un noroc neașteptat, un bărbat matur și niște piedici. Da? Deci cineva care, nu știu, se fâsticește în fața ta. O persoană care e neîndemânatică sau cineva care are parte de niște blocaje. Și avem o relație despre un final și te dorește cineva. Poate e vorba de o relație care s-a încheiat sau o prietenie și se pare că persoana aceasta încă te dorește, da? Încă își dorește să reia legătura cu tine. Pentru unii simt eu aici că e vorba de cineva nou care are niște probleme, niște blocaje, adică omul ăsta e ca și cum încă nu-i foarte pregătit pentru o relație. Avem cununie, relație și persoană vicleană, deci cineva care evită aici, da? Ceva serios. Însă, repet, oracolul îți recomandă să dai dovadă de înțelepciune și să vezi dincolo de aparențe. Na. Să nu disperi, cică, musafiri, deci îți pot veni și niște oameni în vizită sau cineva să-și exprime această dorință. Nu neapărat să se întâmple fizic. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.